mustață Fredrik Lindgren. Chiar dacă nu a obținut decât 7 puncte, Fredrik Lindgren a obținut în cele din urmă accesul în semifinale. Asta după ce Jaroslav Hampel a ratat un punct în ultima cursă. Thomas och Jonasson. Nicky Pedersen. Greg Hancock. Andreas Jonsson. Freddie Lindgren. Chris Holder. Emil Seyfudinov. Așadar, i-am văzut și pe piloți prezentându-se pentru aceste semifinale. Greg Hancock își dădea palme singur, încerca să se motiveze americanul. Acesta este Jason Crump. 10 puncte obținute astăzi de către Jason Crump, 2 victorii pentru el. Vă amintesc, dragi prieteni, care este sistemul în aceste semifinale. Vor fi, ca de obicei, curse cu 4 piloți. Primii 2 se califică în ultima manșă a competiției din fiecare semifinală, iar în acea finală punctele valorează dublu, așadar 6-4-2. O să avem nici astăzi un câștigător cu maximum de puncte, 24 câte pot fi strânse în concursul Cupei Mondiale. Parcursul perfect, deja ratat de Nicky Pedersen, învins în ultima serie care a participat de Jason Crump. Vom vedea însă dacă Nicky Pedersen va ajunge măcar în finală. De mult timp nu s-a mai întâmplat ca Nicky să prindă 2 finale la rând. Ce să mai spunem de 2 victorii consecutive de-a lungul carierei. Nu are decât 12 sau 13 etape câștigate, nici nu mai știu exact. Cred că 12 are Nicky Pedersen și asta în mai bine de un deceniu de concursuri în Cupa Mondială. Cam o victorie pe sezon pentru titlul campion mondial. Acum are șansa să bifeze 2 succese la rând. Vom vedea însă. Mai întâi trebuie să scape din această serie foarte, foarte dificilă, în această semifinală împotriva lui Hancock, Jonasson și Jason Crump. Crump tocmai l-a învins pe Nicky. Ce mă surprinde este faptul că Nicky Pedersen a ales culoarul al doilea și l-a lăsat astfel pe Jason Crump să aleagă următorul. Crump a ales culoarul exterior, iar Hancock a ales culoarul din interior. Ceea ce este într-adevăr ciudat, pentru că de pe interior s-au câștigat cele mai multe curse în această competiție. 8 victorii de pe culoarul interior și iată Hancock, deși a avut a treia opțiune de a alege în această semifinală, el a rămas cu acel culoar interior. E drept, culoarul interior, dacă nu ți aduce victoria, s-ar putea să nu ți aducă calificarea în finală. Cam aici e problema, pentru că doar 2 oameni au terminat pe locul 2 și în doar jumătate din curse s-a mers de pe culoarul interior pe locul 1 sau pe locul 2, ceea ce înseamnă aici semifinale accesul către finală. De pe culoarul galben ales de Crump, 14 clasări din 20 de curse au fost ori pe locul 1, ori pe locul 2, care duce către finală. Mă surprinde însă că Nicky, care a ales primul, a mers pe culoarul al doilea, care nu este cu nimic în evidență, însă a simțit-o el acolo. De aici a concurat în semifinală, în urmă cu 2 săptămâni, și apoi ulterior și în finală și a păstrat culoarul și a câștigat concursul de la Praga tot de pe culoarul al doilea. Și a păstrat culoarul și a păstrat mustața. Le are pe toate Nicky Pedersen, mai puțin podoaba capilară, care l-a părăsit de mult pe pilotul danez. Hai să vedem dacă a fost alegerea corectă sau nu. Nicky Pedersen cască de culoare albastră, Greg Hancock are roșu, Jason Crump galben și surpriza Thomas Jonasson cască de culoare albă. Jonasson ar fi într-adevăr o adevărată surpriză să iasă între primii 2 din această super semifinală, care practic îi așează pe 3 dintre campionii mondiali. A
aflați în circuit în momentul de față. Cei trei au fost și în finala de acum 2 săptămâni de la Praga, alături de Golub. Golub n-a prezis nici măcar semifinalele. De această dată a plecat foarte bine Hancock la interior. Vine Jonasson, atenție la Nicky Pedersen, blocat de Jonasson. Nicky Pedersen e pe 2, lider este Hancock. Păi dacă îl lași de pe culoarul interior, atunci va profita cu siguranță campionul mondial în titră, care n-a avut un parcurs teribil în această competiție. Duel senzațional pentru locul 2 între Nicky Pedersen și Jonasson. Jonasson rezistă și s-ar putea să prindă finala. O adevărată surpriză în această primă semifinală. Primii 2 din calificări din această grupă, din această semifinală, sunt pe locurile 3 și 4. Jason Crump și Nicky Pedersen cu șanse mici de a prinde ultimul act al competiției. Vom intra în curând în ultimul tur de pistă. Hancock este lider și va câștiga, cred, această semifinală. Jonasson e pe 2. Trebuie să mai reziste un tur de pistă suedezul. Nicky Pedersen nu mai are suflu, prieteni. Va mai avea o șansă în ultimul viraj, însă cred că șansa lui este foarte mică. Hai să vedem Nicky Pedersen la interior, frânează și îl scoate pe Jonasson. Jonasson cred că va merge în finală. Suntem în Suedia. Va fi descalificat probabil Nicky Pedersen și Jonasson însă se resimte, prieteni. Acesta este Nicky Pedersen pe care îl știm din anii precedenți, buiduit de fani, buiduit de concurenți, deși el ne arată că nu e vina lui. Mie mi s-a părut că e numai vina lui Nicky Pedersen. Tot am făcut acea comparație mai devreme cu Michael Schumacher. E lipsă de sportivitate la ceea ce s-a întâmplat aici. Pe cum? A cui e vina? A cui e vina? Jonasson își urma trasa. A cui e? A lui Nicky Pedersen, să fim serioși. Jonasson... Dar cum a mai avut tupeu să le arate fanilor și oficialilor în același timp, ce descalifica Nicky Pedersen, exact cum intuiam. Acum, întrebarea mea este ce se întâmplă cu Jonasson. Eram în ultima linie dreaptă, pe ultimii metri, cred că Jonasson va prinde finala și Jason Crump va lua un punct pe locul 3. Nu, în primul rând, întrebarea este ce se întâmplă cu Jonasson din punct de vedere al sănătății, pentru că avea nevoie de îngrijiri medicale. L-am văzut acolo pe Jonasson văitându-se. Și mai revenise Nicky de când era un concurent mediocru, nu mai fusese de antipatic și a luat decizii ceva mai bune în ultimul timp. Astăzi își arată din nou însă fața urâtă a caracterului. Iarăși are cuvinte către oficialul cel care ia decizia. În momentul ăsta și cu mustața pe care și-a lăsat-o după ceea ce a făcut, mi se pare ca un troll. Arată infractor oricum Nicky Pedersen. Nu-i poartă noroc mustața. Îmi place că a venit Jason Crump și cred că îl ceartă acolo pe Nicky Pedersen. Crump care nu are nicio treabă în această poveste. El nu va prinde finala în mod normal. Iată încă o dată No, poți să-mi dai reluare și din 7 unghiuri. Tot Nicky Pedersen e vinovat. Și nu avea cum să treacă de Jonasson. Aici a fost problema pentru Nicky Pedersen. Nicky aici trebuia să frâneze, fiindcă a intrat foarte larg în acel viraj în viteză mare, așa a strâns cartul față de Jonasson. Jonasson tocmai se pregătea să accelereze pe acea linie. Iată cât de nervos e suedezul. Ar fi câștigat locul al doilea fără probleme Jonasson. Păi mi se pare normal să fie nervos, pentru că în primul rând s-a accidentat, în al doilea rând e unica lui șansă să ajungă într-o finală și cine știe, poate chiar să câștige un Grand Prix. Lucru care l-ar promova probabil către următoarea sesiune, către următoarea stagiune în circuitul internațional de Speedway. Greg Hancock și Jonasson se duc în finală. Aici este totuși o breșa a oficialilor, totuși a organizării, pentru că, ok, a fost descalificat Nicky Pedersen în aceste condiții, dacă suntem la jumătatea cursei, se reia cursa. Acum, fiindcă eram pe ultimii metri, Jonasson, deși nu a terminat concursul și fiindcă a fost acroșat, iată, îi se dă automat locul al doilea, deși singurii care au terminat cu adevărat cursa precedentă au fost Hancock și Nicky Pedersen. Și iată ce reacție are Jonasson. Asta mi se pare că arată maturitate din partea lui Jonasson, care a venit și a discutat prietenește cu Nicky Pedersen. Nicky și el s-a dus, cred, către, Nicky Pedersen s-a dus către locul lui Jonasson și probabil că și-a cercat scuze, apoi se aude un țipăt, nu știu dacă s-a auzit și la dumneavoastră, prieteni, a fost țipătul lui Nicky Pedersen. Este nervos mustăciosul
Aici se oprește seria lui. Hai să recunoaștem, era favorit înainte de semifinală la câștigarea concursului și Cosmin, cred că pe undeva trebuie să renunți la obiceiurile tale, pentru că astăzi nimic nu indica că el trebuia să aleagă culoarul al doilea. Trebuia să iasă ori pe exterior, ori să rămână pe interior și atât de pe interior s-a câștigat. Hancock câștigă acest concurs. Să sperăm că a doua semifinală va fi lipsită de incidente. Îl avem pe Emil Saifudinov, cască de culoare roșie. Jason Crump în imagine. Îl vom avea și pe Chris Holder, cască de culoare albastră. Fredrik Lindgren este cu alb. Și Andreas Jonsson, cască de culoare galbenă. De pe exterior pleacă Andreas Jonsson, de pe interior Emil Saifudinov. Fredrik Lindgren a fost ultimul care a ales și a luat acel culoar pe care, încă o dată o spunem, nu înțelegem de ce și l-a dorit Nicky Pedersen. Bine, el săracul a rămas doar cu acel culoar, fiind ultimul care alege. La fix se potrivea melodia de mai devreme, care se auzea aici pe Ullevi Stadium. Bad, a lui Michael Jackson, de pe albumul Thriller, cel care rămâne în continuare cel mai bine vândut album al tuturor timpurilor. Se dă startul în această cursă. Pornește bine Jason Crump. Pare a fi pe prima poziție, să vedem cum se iese din acest viraj. Crump e primul, pe poziția a doua Andreas Jonsson, s-a venit foarte tare din spate. A venit foarte tare din spate acolo Jonsson, pardon. Și l-a depășit pe Emil Saifudinov. Rusul este al treilea, așadar în momentul de față pe prima poziție îl avem pe Chris Holder. Lindgren pe 2, Saifudinov pe 3 și Jonsson pe poziția a 4-a. În mod normal aici n-ar mai trebui să se întâmple absolut nimic, pentru că ecartul dintre toți cei 4 concurenți este foarte, foarte mare. Chris Holder va trece primul linia de sosire, va fi urmat de către Fredrik Lindgren și Saifudinov și Jonsson trebuie să se recunoască învinși. Iată cum o cursă foarte bună făcută până acum de Saifudinov se încheie totuși doar în semifinală, acum are 11 puncte. Doar Chris Holder și Nicky Pedersen luaseră mai multe decât el. Reușește așadar să se califice în ultimul act al competiției Chris Holder alături de Fredrik Lindgren. Suedia e fericită în momentul de față, având în vedere că Lindgren reușește să obțină poziția a doua și să meargă alături de Chris Holder în ultimul act al acestei competiții. Iată și punctele pe care le acumulează. În acest moment Chris Holder are cele mai multe puncte luate în cadrul acestui Grand Prix.